alte gări se laudă cu modernizări, cu condiții civilizate. La noi gara de nord se laudă cu vechituri, salonul regal și condiții de ev mediu sau de începutul secolului 20. Gara de nord nu are o toaletă accesibilă, e la subsol, în condiții mizerabile. Singura toaletă, sau n-a, sunt vreo 3, dar toate sunt subsol, fără lift. Nu au serviciu de transportat bagaje până la tren. Nu vă mai spun ce condiții de seară sunt aici, în holul ăsta principal, de unde se intră în salonul regal. Bătaie de joc de oameni, de călători. Oamenii ăștia se pare că au venit cu Orient Expressul. Poate să zic că deja au intrat în Balcani, în Orient. Au ieșit de mult din civilizația occidentală. Ia uitați-vă ce ventilator murdar, fix la nivelul capului, la nivelul omului, al călătorului. Uitați-vă ce întârziere au trenurile. De la Viena 70 de minute, de la Pitești întotdeauna e mai mult de 100, azi e 120. Chiar și la plecare, trenul de Brașov are întârziere de 30 de minute. Deci, halal și rușine. Gara e plină toată de reclame și de mizerie. Gărzi private, poliție și jandarmi. Chiar și accesul e interzis la trenul boierilor. Fix așa se face în lumea civilizată. Halal și rușine. O, avem acum și tarabă cu legume, ca la piață. Cam bazarul din Istanbul. Nu vă mai zic cum arată parcarea pentru biciclete la soare. Și poți lega doar roata din față sau pe cea din spate cu risc să-ți distrugi schimbătorul de viteză. Gara de 2 bani. Nu pot să cred că au reparat gratiile astea, că aici era capcană. A, și acum e periculos. Când calci, trosnesc. Dar măcar nu zgâuri cum erau altă dată. Și măcar nu văd expuse în soare sticle de plastic cu băuturi de la prăvăliile din gară, care aparțin aceluiași patron, aceluiași privilegiat. Orient Express cu două locomotive, că dacă una se strică, măcar cealaltă să meargă. Halal și rușine, și acela cu cască în ureche, unul dintre șefii gării. Avem cu ce să ne lăudăm. Suntem poarta evidentă a Orientului.